Aici merg pe mașina, că merg la Brașov. Păi fain, știi cu ce seamănă strada asta? Seamănă cu strada lungă din Brașov. Podloc nu rezistă, coafura rezistă. Salutare, oameni buni! Bună să vă fie inima! Ia o nouă zi de sâmbătă faină. Și acum fac o tură un pic mai lungă cu nașul meu, cu Florin. Încă nu am stabilit exact, dar o să fie în partea aia, tot așa, Transapuseana, un pic mai lung o să fie. Să vedem cum stau cu curul, că mă doare curul, dar măcar acum pot să mă mișc așa un pic. Nu știu exact, o vedea noi. O singură chestie la care pot să zic că nu m-am gândit a fost că mi-am uitat blugi acasă, am zis că nu trebuie mie blugi, că merg la coasă și mi-am luat niște pantaloni din ăștia. Acum azi va fi foarte cald, aia știu, dar era bine totuși cu plugii pe acolo, pe munți. Nu știu cât de frig o fi. Și eu am niște de-ăștia foarte subțiri pe mine. Sunt pantaloni lungi, dar foarte subțiri. În loc să-mi iau o pereche din ăștia și o pereche de plugi, că la coasă cu din ăștia merg. Bine cu alții, că am mai multe perechi, dar eu m-am dus cu oilași negri la coasă și cu ăștia am venit cu motorul. Asta nu... Aș fi făcut altfel dacă puteam, dar am uitat complet. Mi-a scăpat din minte, pur și simplu. Și tot am zis că o să las pe aici o pereche de pluș, ceva. Dar oricum, dacă e foarte frig, ceea ce nu cred, dacă e foarte frig, mi-am luat îmbrăcămintea antiploaie, antivânt, și o să o pun pe mine doar jos, partea de jos, o leg aici la burtă și aia ajută cu frigul, că nu te mai bate, nu mai intră aerul la rece. Aia vă face, dacă chiar simt că e frig, o să fac. Da, oameni buni. Am mers, mai avem un pic la Brad și trecem de Brad. Vorbeam prin intercom cu Florin. El e în față, el știe drumurile ăștia un pic mai bine și așa ca paranteză, am primit de ziua mea de la Florin, am primit quadro, tu știți că am vorbit de quadro și, da, până la urmă, eu personal mi-am refăcut ăla, că mi s-a părut un pic scump, adică ăla e la 150 de euro, cam așa. De-aia că acum a venit Florin, mi l-a dat cadou, mulțumesc Florine. Dumnezeu să te ajute. Și mi l-am montat ieri. Așa, și acum mergem de la Brad încolo și mergem pe Transapuseana invers față de cum am fost, de mult când am fost. Deci, practic, cumva din Deva, nu știu ce mi-a zis Florin, dar o să vedem mai încolo un pic. Dar, practic, venim pe partea aia din Deva, înapoi și undeva facem la o intersecție, bine, vorbesc de sute de kilometri aici, dar facem undeva spre Arieșeni, pentru că acolo e unde se mănâncă ca lumea, adică, mă rog, mie îmi place, acolo l-a găsit soția și acolo vreau să bag o cafea și poate un gula ceva, dar cam ăsta e planul, acesta ar fi planul. Am oprit la Brad și ne-am băgat un pic de hartă, că nu, chiar nu am stabilit, adică l-am stabilit dinainte.
Și mergem acum înspre Deva, înspre Aiud și după aia ne întoarcem pe Transapuseana, deci nu ne ducem cum am fost de la Brad la Aiud, mă rog, ne ducem de la Aiud la Brad, pe Transapuseana. Mă rog, eu n-am făcut toată Transapuseana, la un moment dat m-am întors. Și e foarte ok drumul, chiar e ok drumul. Să vedem cum e. Eu am și spray de urs, vă știți că eu nu mă joc. La mine spray de urs e ca papa. Nu te joci cu ursul. Cât urși avem în țara asta, păi mai ales trece prin munți. Și l-am așa aici în spate. Mă rog, se poți să ajung ușor la el. Și quadlock-ul rezistă, coafura rezistă. E tot. E așa ușor, dau jos telefonul, ba la loc. E un sistem net superior, zic eu, față de RAM ce aveam înainte, pentru că la RAM mounts, în primul rând, îți trebuia două mâini ca să îl montezi și să-l demontezi. Trebuia să pui tether-ul ăla. Într-adevăr, e un sistem foarte sigur, adică să ai un RAM mounts și poți să spui ce vrei tu în materie de puse. Dar dacă ar fi acum, după ce le-am folosit pe amândouă, RAM mount-ul l-am folosit de 5 ani de zile, ăsta l-am folosit acum de câteva ore, dar mi se pare, dacă ar fi acum să aleg și să-mi cumpăr acum alt sistem de la zero, mi-aș lua quadlock-ul, 100%. Chiar e ce trebuie. Na, e fain pe autostradă. Băgat nasul pe autostradă. Mă suflă pentru leapă. Hai, ce de contrabusă. Hai, mamă. Aici merg pe mașina, că merg la Brașov. Cum a fost autostrada. Noi, pe motorul ăsta, noi, ia dracului. Păi bagă-te în Aiud și caută o benzinărie și vine. Da, de întrebe, am o liniuță, atâta mână. Ăsta e Aiud? Da. Păi Rompetrol sau e partener? Atunci ăsta, nu am înțeles. Rompetrol. Doamne, fac și benzină. Na bine, da. Doamne, mulțumesc. Față ce fain e. Turnul ăla. Turnul din Aiud. Bă, bine că am oprit o leacă, că mă durea o leacă curul. Vedem acum pe Transapuseana. Nu arată rău Aiudul, pare mai mare ca serviciul. Dă-i. Și numai bine pe când se face foame, mere și mâncăm un gulaș. 3 ore jumate, bă, mă mir că nu mă doare curul pe cât mă așteptam. Ce fain e curul ăsta, mă, ce-i cetatea asta? Fain Aiudul. E fain, știi cu ce seamănă strada asta? Seamănă cu strada lungă din Brașov.
E treabă că se face frig imediat, mă munte pe acolo, pe Transapuseană. Cât săturăm acolo, deci aveam 92% în bateria externă, mi-am încărcat casca, mi-am încărcat până la 97% sau cât dracu am acum pe Insta și pe bateria externă mai am 87%. Dai seama, de la 92 la 87, exact descărcat. Da, și mie 5% mi s-a dus. Ai auzit, mă, de Jeremy Clarkson, mă, că a făcut cancer de prostată. E ăla de la Top Gear, mă. Da, mă, la 66 de ani, norocul că l-au descoperit foarte devreme și avea doar 10% din prostată. Avea doar 10% din prostată afectată. De cancer de prostată a murit străbunicul meu. Nu, că am intrat pe Transapuseană. Noi n-am fost până aici tura trecută. Și noi cât am făcut atunci? Jumate din ea. Altceva. E ce fain e, bă. Care e fain pe aici. Ia mă, 90, 95 la oră avem pe aici, că nu sunt țan. Lasă-i să treacă dacă vor să bucură, că nu mă fug eu cu lui. Ia ce fain e, bă, pe aici. I-am securizat mai bine spray-ul ăla, că fugea. Am mai golit din chestii, le-am băgat și pe la tine pe geantă și am făcut aia mai mică și acum nu mai stătea așa bine și l-am prins ca lumea cu gestul ăla meu. Dar cu cizmocele de flore, ăștia fateri și străbuție, cu ce aia? Mamă, dar ce faine pădure încolo, mă. Dar ce, ai mai fost pe aici? Ăștia sunt. Ia mă, braz. Ai băgat trumpa fără niște braz de ce? Așa că nu. Mamă, dar ce sus e aici deja. Sperios la ce altitudine stăm aici. Dar arătea în burs, mă. E bun. Ia. Da, merge, merge. Da, e fain, da. Dar e fain, dar vezi că s-a răcorit o leacă. Vezi că opri ăsta în fața ta era... Bă... Aici e pula. Auzi? Și pe stâlpă, mă, eu cum am remorca, îți dai seama, nu trebuie să merg până acolo. Dar nu trebuie să te mergi cu ea până acolo. Duci cu remorca, eu să-ți faci și în Grecia, îți duce cu remorca, mă zice. Adevărul că te cași pe tine până acolo.
Ăștia de unde dracu au apă flore? Forajul unde? La 2 km în pământ? Liniștit. Nu era bun ăsta. Doar de duce la dracu. Cum ar fi să se ducă tot în jos? Lasă-mă viteză. Doar o vezi că se duce încolo și se oprește aglea după satul ăla. Hai, Doamne! O fi urși pe aici, mă. Să mă urmeze la abă. Bate asta că s-au încărcat. Nu-i rău. Bă, dracu. Hai, Doamne. Hai că a fost fain, bă, dar e fain, fain și uite, multe locuri de campat și de... Uite stânca asta din stânga ce fain e. Te temi. Ia mă... Oh! Cum zice Sebi la camionetă? Camionetă! Canomietă! Stai mă! Canomietă! Pun remorcă, Flore! Înapoi! Canomietă! Îi plac lui mașinuțele, dar îi plac și ăștia care sunt utilitare, așa, cu camionete, camioane. Hai, nu mă înșet, nu mă înșet. Douăzeci ceva de grade, trebuie să fie. Da, dar ce stânci, mă! Iar că aici case de închiriat. Faci 2-3 frame-uri din ăștia. Faci ceva bani. Da. Cum dracu munții Făgărașului, Flore? Și de munții Apuseni, mă! Zăți, Flore, munții Făgărașului. Munții Himalaya. Ce dă ăla la coasă? Ia, de stai din Cluj. Din Cluj, da. Deci e stâncă, în stânga aia apare așa. Mică din pământ.
Da, nu poți să zici că nu-i fain. Da. Na, oameni buni, ne-am oprit în același loc să mâncăm. Deci, oameni buni, ne-am oprit în același loc să mâncăm, ca și săptămâna trecută cu Naju. Bă, e bună mâncarea, ar trebui să mai caut și alte locuri, da, mă rog, asta e, chiar e faină. Și a luat soția data trecută, că chiar mi-a fost poftă, bine, ea mi-a dat să gust, nu-i problemă ta. Da. Și acum zicea că ceva furtuni, dar vedem dacă chiar o fi ceva furtună, nu cred, sau cel puțin sper. Și foarte bun, am stat vreo oră și ceva, dar o oră, cred că o oră, cât e ceasul? Da, o oră și 10, cam așa am stat. Dar efectiv mă durea curul, deci nu am zis. Și oricum am stat la restaurant, adică tot pe scaun. Și chiar mă cam durea curul. Și am avut nevoie de pauză. Noi am ajuns, cred că pe la 1, pe la 3:40. Și acum e aproape 5. Deci cam o oră și 20 aproximativ. Na, a plouat un pic. A plouat un pic și pe la Furtop, a plouat și și pe aici pe drumul ăsta. Dar se pare că încă nu... Acum momentan nu mai plouă, dar m-am mutat un picuț m-am mutat. Nu e așa problemă. De că mi-am dat jos prin locul la casă, că mi se aburește un pic. Dar pot să o țin un pic deschisă și ok. Foarte fain acum cu ploaia asta. Sunt niște nori joși. Da, uite, se merge 75-80 la oră. E ok. Cauciucurile fac tot. E fain.
Dar ce ai zis cu camera de nu merge sau ce are? Ha? Am dat, dar te întreb eu pe tine, camera ta, ce are? Ce ai ceva cu ea? Camera ta care o montai tu pe cască. Eh. Hmm. Dar au fost și izmele alea. Abia acum am dat. Oameni buni, Răni s-a dus în 2002, noi aici ne-am despărțit, să merg pe aici înapoi. A fost foarte fain, 15 kilometri, vârfurile, în Beteca, în Campania, Reduț. Am făcut toată clasa cu seara, deșeni, și vârfurile și la tot. Da, am făcut pauze foarte ok, deci foarte, foarte ok. Sunt așa de foarte să fiu. Acum ajungem acasă, îmbrăcare, putere. Și vedem noi mai încolo. Asta a fost tot. Mulțumesc! Participați, dați like-uri. Am văzut că au crescut cât de cât și numărul de vizualizări. Dacă aveți orice fel de întrebări, puneți-le
și ne auzim în următorul clip. Mulțumesc încă o dată!